Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și vă spun bun venit în bucătăria mea, unde vreau să vă arăt azi cum fac niște sărățele inelușe cu parmezan care ies în același timp fragede și un pic crocante, dar mai ales gustoase. În plus, sunt ieftine, ușor de făcut, vă invit deci să vă notați ingredientele. 450 de grame de făină plus 1-2 linguri în plus pentru presărat planul de lucru, 200 de ml de chefir, 200 de grame de untură sau 250 de grame de unt cu 82% grăsime, 7 grame de drojdie uscată sau 25 de grame de drojdie proaspătă, o linguriță de zahăr, o linguriță de chimen măcinat, 12 grame de sare, asta ar fi cam o linguriță cu vârf și da, e nevoie de ceva mai multă sare, că doar sunt sărățele. Un ou bătut cu furculița, doar pentru uns sărățelele la final, 70 de grame de parmezan ras. Pun drojdia într-un castronel, adaug zahărul și diluez cu puțin chefir din cantitatea totală deja măsurată. Dacă folosiți drojdie proaspătă, aceasta trebuie frecată cu zahărul până se lichefiază, apoi, la fel ca în cazul celei uscate, se diluează cu puțin chefir. Las drojdia deoparte și trec la următoarea etapă. Peste făina cântărită în castronul mixerului, adaug sarea și chimenul și le omogenizez bine. Adaug untura peste făină și o mixez cu mixerul la viteză mică până când obțin un aspect nisipos cu granule uniform distribuite. Acum adaug în castron drojdia activată pe care o culeg pe toată din castronel cu o spatulă mică flexibilă și imediat adaug și restul de chefir și la fel mă asigur că îl pun pe tot. Mixerul are deja montat accesoriul în formă de capa și mă apuc imediat de frământat. Nu frământ mai mult decât e nevoie să se lege aluatul, pentru că prin frământarea excesivă se va dezvolta rețeaua de gluten din făină și vom obține o textură mai puțin fragedă, cam ca la pâine. Aluatul obținut trebuie să fie mai degrabă vârtos, complet nelipicios, dar destul de unsuros la atingere. Îl modelez într-o bilă și îl pun într-un castron, pe care îl acopăr cu folie alimentară, apoi îl las 30 de minute într-un loc călduț. Nu va crește cine știe ce, dar se va frăgezi. Între timp, îmi pregătesc parmezanul cu care voi finisa sărățelele. Îl dau pe răzătoarea mică și îl colectez pe o farfurioară. Sigur că, dacă preferați, în locul parmezanului se pot folosi diverse semințe pentru finisarea sărățelelor, cum ar fi cele de chimen, de mac sau de susan. De asemenea, menționez că parmezanul se poate înlocui cu succes deplin cu orice brânză mai uscată, chiar un pic de telemea uscată sau un cașcaval care stă de ceva timp în frigider, căruia, uite, îi putem da o utilizare gustoasă în această rețetă. După trecerea timpului de odihnă a aluatului, primul lucru pe care îl fac este să pornesc cuptorul și să-l setez la 185 de grade, fără ventilație, căldură de jos și de sus. Pregătesc 2 tăvi din dotarea cuptorului pe care le căptușesc cu hârtie de copt. Apoi, presar puțină făină pe planul de lucru și, cu sucitorul, întind aluatul într-o foaie de grosime uniformă cam de 4-5 mm. Ca să formez inelușele, am nevoie de 2 decupatoare cu diametru diferit. Eu folosesc unul cu diametrul de 7 cm și unul cu diametrul de 2 cm. Dacă nu aveți astfel de decupatoare, la fel de bine puteți folosi 2 pahare, unul mai mare și unul mai mic. Cu decupatorul cu diametru mai mare, decupez cercuri din aluat. Mă străduiesc să aplic cercul la o distanță cât mai mică de cele tăiate anterior pentru a reduce pe cât posibil pierderile. Sigur că din resturile de la decupat voi întinde o altă foaie și voi decupa alte sărățele, dar cele mai calitative, mai fragede, adică vor fi cele care sunt cel mai puțin frământate, deci primele. Odată decupate cercurile mari, cu decupatorul mai mic tai câte un cerculeț din mijloc și, în sfârșit, am obținut inelușele. Resturile de aluat le-am adunat la un loc și nu le mai frământ, doar le presez și apoi le întind cu sucitorul într-o nouă foaie, din care, așa cum am spus, voi decupa alte inelușe până când voi epuiza aluatul. Imediat după decupare, transfer inelușele în tava așternută cu hârtie de copt și le ung cu ou bătut, folosind o pensulă de patiserie. Le presar cu parmezan pe deasupra și încerc să nu dau și pe alături, că parmezanul chiar nu e un ingredient ieftin, dar iată că nu-mi prea iese. Dar iată că am descoperit o altă metodă mai bună, mai practică,
După ce dau un ineluș de aluat cu ou bătut, îl ridic ușor din tavă și îl răstorn pe farfurioara cu parmezan ras. Presez ușor și când îl ridic, tada! Parmezanul a aderat perfect și uniform de suprafața inelușului. Îl așez în tavă, treaba merge mai rapid și fără pierderi, în felul ăsta. În fiecare dintre cele două tăvi mi-au intrat câte 25 de inelușe pe care le-am copt pe rând în cuptorul preîncins la 185 de grade Celsius. Sunt gata când sunt rumene, coacerea durează 18-20 de minute pentru fiecare tavă. Arată și miros excelent. Le las să se răcească bine pe un grilaj special pentru produse de patiserie și, hai să gust unul, crocant și delicios. Sper să vă placă rețeta mea, e spornică și ușor de făcut, iar sărățelele inelușe cu parmezan se pot păstra cel puțin 2 săptămâni într-o cămară răcoroasă, în cutie bine închisă. Dacă vă place rețeta, nu uitați să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare. Pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok și de curând am lansat și un canal de WhatsApp, al cărui link îl las în descriere. Canalul de YouTube Laura Laurențiu rămâne, desigur, locul în care revin mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că vă invit să vă abonați și să dați subscribe tuturor notificărilor. Pe curând!